Ședința Camerei Deputaților care dezbate cazul lui Adrian Stase a fost suspendată pentru a doua oară astăzi, 16 iunie. După ore întregi de dezbateri, deputații nu au reușit să se pună de acord cu ce anume să voteze. PSD, UDMR și PNL au părăsit sala de ședință după ce președintele Camerei, Roberta Anastase, a citit solicitarea procurorului general în cazul fostului premier. Unul dintre faptele pentru care a fost sesizată Direcția Națională Anticorupție constă în infracțiunea de luare de mită de la jianul Irina Paula, cu scopul ca aceasta să-și mențină funcția din cadrul Inspectoratului de Stat pentru Construcții. Năstase Adrian este învinuit că a pretins și a primit foloase materiale constând în construcții de la diverse firme, în folosul cărora și-a folosit autoritatea de premier. Ale Camerei Deputaților susține că sesizările și actele înmânate organelor abilitate constituite probe suficiente pentru începerea urmăririi penale. Sesizările adresate organelor de urmărire penală și actele premergătoare efectuate conțin indicii care impun începerea urmăririi penale. Bogdan Duvăț a dat o altă interpretare solicitării procurorului, declarând că acesta nu cere urmărirea penală a domnului deputat Adrian Stase, ci dorește în mod expres refacerea procedurii parlamentare. Acesta nu cere urmărirea penală a domnului deputat Adrian Stase. Cere în mod expres întrucât constatarea neconstituționalității normelor de bază cărora a fost îndeplinită o procedură să includă refacerea acesteia. Deci ce ne cere procurorul? Refacerea unei proceduri parlamentare în urma unei decizii a Curții Constituționale.